privit vreodată o copertă de album și te-ai întrebat oare ce poveste ascunde? Imaginea asta are o călătorie neașteptată, iar eu am făcut fotografia. Credeai că un fotograf doar apasă pe buton? Pentru mine, muzica și fotografia au fost mereu două fețe ale aceeași monede. Ca și fost oboșar în vreo 3 trupe, simțeam vibrația scenei întotdeauna. Când am trecut la fotografia de concert prin 2014-2015, aveam o conexiune profundă cu tot ce se întâmpla pe scenă. Recent, un bun amic, culmea, tot Tommy îl cheamă și pe el, cu care am cântat la un moment dat, chitaristul trupei Mock Surprise, m-a contactat pentru coperta albumului lor. Nu știam exact temele abordate, dar mi-au comunicat direcția: post-punk, prog, alternativ și hardcore. Apoi temele lirice: insecuritate, regret, relații interpersonale disfuncționale. Ascultând piesele demo de pe album, am început să caut în arhivă niște idei. Îl mai fotografiasem pe Mock Surprise la concerte, încercând să surprind dinamismul lor aparte. Dar pentru coperta asta am abordat totul diferit. Am creat imagini noi, special pentru acest proiect. Le-au plăcut mult fotografiile mele din mașină, acele instantanee dinamice care surprindeau o anumită energie. M-au rugat să fac mai multe. Albumul a primit un titlu interesant: Portmanteau. Portmanteau este un cuvânt din limba franceză care înseamnă unirea a două sau mai multe cuvinte, creând un sens nou. Gândește-te la cuvântul smog, care este o combinație între smog, ceea ce înseamnă fum, și smog, ceață. Exact asta au făcut și ei cu muzica lor. Și culmea, dintre toate cadrele pline de viteză au ales această imagine aparent statică. Dar privește atent: drumul care se deschide, farul care taie întunericul, repetiția ritmică a copacilor, apusul îndepărtat care aduce un echilibru fragil compoziției. Iar coperta finală a primit un element surpriză: acest desen naiv cu o mașină, adăugat ulterior de un designer. Pentru mine, în contextul fotografiei mele, devine o metaforă vizuală puternică. E fragilitatea călătoriei, incertitudinea drumului, dar și lumina care ne ghidează. E esența emoțională a muzicilor, tradusă printr-o imagine reală, completată de o schiță simplă, dar profundă. Vezi? Un fotograf nu e doar operator de aparate. Când există o conexiune reală cu subiectul, când înțelegi vibrația din interior, poți crea imagini care spun povești complexe, chiar și atunci când sunt completate de viziunea altor artiști. Urmărește-mă pentru conținut educativ despre fotografie. Dacă vă place coperta și vreți să ascultați melodiile, albumul se va lansa în dată de 16 mai și trupa va avea concerte în Cluj, București și Oradea. Etichetez pagina lor în descriere.